Cancerul de col uterin sau genital este un subiect care înfricoșează, dar despre care nu se vorbește prea mult în România, iar lipsa de informare despre efectele HPV, lipsa educației sexuale în școli, precum și interesul redus pentru vaccinarea împotriva acestui virus, au drept consecință creșterea numărului de cazuri de la an la an. Potrivit Institutului Național de Sănătate Publică, în România sunt înregistrate anual peste 4.300 de cazuri noi de cancer de col uterin și circa 1.900 de decese din această cauză. Statistica medicală arată că 7,5% din totalul cazurilor de cancer de col uterin diagnosticate în Europa provin din România, incidența fiind de 3 ori mai mare decât media europeană. Cum poate fi prevenită infectarea cu HPV, aflăm de la medicul dermatolog brașovean, dr. Mihaela Ancajian. Ce este HPV? HPV sau virusul papiloma uman este un grup de virusuri care pot provoca diverse afecțiuni la oameni. Unele sunt ușoare, cum sunt cele foarte cunoscute, verrucile sau negii, în termeni popular, verruci bulgare, plantare, palmare, papilomele virale și mai departe, și care de obicei nu provoacă niciun simptom. Nu este o mare problemă vis-a-vis de aceste lucruri, dar sunt anumite subtipuri de HPV care sunt implicate în apariția mai multor forme de cancer. Și aici zic eu că ar trebui să ne fie atras atenția, pentru că mai nou, cred că ați auzit și se discută foarte mult de faptul că HPV este implicat în dezvoltarea cancerului de col uterin la femei. Și nu numai, poate fi inclusiv cancer anal, al penisului la bărbați sau cancerul orofaringian. Cum se transmite acest virus? Să discutăm mai mult despre cel care are localizarea în zona genitală, pentru că în ultima perioadă de timp la cabinet au prezentat destul de mulți tineri, bărbați în mod deosebit, pentru că femeile probabil ajung mai mult în specialitatea de ginecologie, dar bărbații se prezintă în specialitatea noastră de dermatovenerologie. Dacă ar fi să ne referim în special la virusurile HPV cu localizare genitală, atunci evident că acesta se transmite în timpul actului sexual, neprotejat. Atenție, chiar dacă persoana nu prezintă semne de boală, dar este purtător al acestui virus, poate să transmită infecția mai departe. Iar o mare atenție acordăm faptului că prezervativul folosit în timpul actului sexual nu întotdeauna ne protejează de transmiterea acestei infecții. Contează foarte mult unde sunt localizate leziunile acestea, acei negi mici, condilome acuminate, cum se numesc în dermatologie, pentru că transmiterea se face prin contact direct, piele pe piele, și bineînțeles că și prin contactul tegumentelor din jurul organelor genitale. Deci asta chiar o precizăm tinerilor care vin, pentru că marea majoritate sunt tineri, că nu întotdeauna prezervativul ne protejează chiar în întregime de toate bolile cu transmitere sexuală. Cum diagnosticați infecția cu HPV? Vorbim tot despre infecția HPV cu localizare genitală. Sigur, dacă sunt semnele tipice, acei negi sau acele condiloame, cum le spunem, diagnosticul se face clinic. Dar prezența HPV la nivel genital la femei se poate diagnostica prin testul Babeș-Papa Nicolau, prin colposcopie și prin testul de genotipare HPV. Din păcate, la bărbați, în acest moment nu este un test aprobat. Diagnosticul se face clinic, deci prin ceea ce vedem noi ca specialiști la nivelul zonelor genitale. Ce înseamnă prevenție atunci când vorbim despre posibila infecție cu HPV? În primul rând, vorbim despre HPV-ul cu transmitere genitală. Cel mai important lucru ar fi limitarea numărului de parteneri. Foarte important, cu cât numărul de parteneri sexuali este mai mare, cu atât riscul de transmitere a acestei boli este de asemenea mai mare. Sigur că prezervativul folosit reduce riscul de transmitere, dar așa cum spuneam, nu este o reducere 100%, deci e posibil să ne infectăm chiar dacă folosim prezervativ, și foarte mare atenție atunci când se observă aceste leziuni să se prezinte la medic tocmai ca să fie diagnosticate și tratate. Și, bineînțeles, respectarea regulilor elementare de igienă în zona genitală. Există acest tip de prevenție prin vaccinare. Ce puteți să ne spuneți despre vaccinarea împotriva HPV? Este cea mai importantă metodă de prevenție. Deci, în momentul în care a apărut această infecție, este târziu ca să aplicăm acest vaccin.
Se recomandă în mod deosebit atât fetelor cât și băieților, înainte de a începe viața sexuală, tocmai ca să nu mai treacă prin această infecție. În țara noastră există un program de imunizare gratuită pentru fete până la 18 ani. Pentru băieți încă nu este gratuit, nu s-a aplicat, deși în țările occidentale există și pentru băieți acest program, tocmai pentru a se evita infecția și a se reduce posibilitatea de transmitere de la un partener la altul. Pentru fete, în momentul de față, în România, așa cum spuneam, este o schemă de imunizare care presupune vaccinarea cu 3 doze pe parcursul a 6 luni. Se recomandă începând cu 9 până la 26 de ani. Ce am observat în cabinet este că în ultimii ani sunt destul de mulți adolescenți sau tineri, chiar și bărbați, care trec pragul cabinetului nostru având o infecție cu HPV. Din păcate, este o lipsă de educație sexuală corectă, atât în școală cât și în familie și probabil este una dintre cauzele care a dus la această creștere. Să știți că impactul emoțional pe care îl au acest pacient este destul de important, chiar și al aparținătorilor. Este și o problemă de cuplu până la urmă. Consider că sunt mulți adolescenți care își încep viața sexuală fără a fi pregătiți pentru aceste aspecte negative. Nu întotdeauna cunosc riscurile la care sunt supuși din punct de vedere al unor boli cu transmitere sexuală. Știți cu toții că dincolo au scăzut foarte mult anumite forme de cancer, în special cancer de col uterin la femei, tocmai cu ajutorul acestei vaccinări, care s-a făcut la o vârstă, așa cum spuneam, la adolescenți, înainte de a-și începe viața sexuală și, practic, și această infecție cu HPV este mult, mult redusă. Asta fiindcă tot vorbim de vaccinuri în alte boli, nu mai amintim, dar cred că noi ca și societate ar trebui să acordăm mai multă atenție datelor medicale, științifice, de cercetare. Poate ar fi bine să urmăm și alte țări în ceea ce înseamnă vaccinarea și să începem cu o campanie mult mai agresivă, ca să zic așa, agresivă în ghilimele, mult mai activă, dacă vreți, tocmai pentru a informa tinerii și a nu mai ajunge în situații delicate, ca să spun. Cred că ar trebui făcut mai mult la nivelul școlilor. Poate nici părinții nu întotdeauna sunt dispuși să aibă aceste discuții cu tinerii, deși eu le încurajez. Poate ar trebui campaniile de informare în licee, în școli, făcute chiar de la vârstă mai mică, vis-a-vis de și nu numai de această boală, că există mult mai multe boli cu transmitere sexuală. Dar datele despre această infecție cu virus HPV sunt cunoscute, sunt de ani de zile știm ce se poate întâmpla. Și pe mine mă impresionează cum văd o femeie în stadiul 4 cu cancer de col uterin care putea să nu ajungă în stadiul avansat de boală și știți foarte bine câte femei ajung să-și piardă viața în țara noastră din această cauză. E trist. E trist pentru că sunt lucruri pe care le putem evita. Spuneați dumneavoastră mai devreme că vaccinul pentru băieți este contra cost, pentru că nu este introdus în program. Cam există, cât costă? Se poate face, dar este contra cost, așa este. Da, este un pic costisitor și de asta ne-am fi bucurat dacă acest program s-ar extinde și la băieți în următorii ani, tocmai ca să prindem generațiile acestea de adolescenți care încă nu au început viața sexuală. Dr. Mihaela Ancajian a absolvit Facultatea de Medicină și Farmacie Iuliu Hațeganu din Cluj-Napoca în anul 1995. A urmat rezidențiatul în dermatovenerologie tot la Cluj, unde a finalizat ca medic specialist dermatovenerolog în anul 2000. Următorii 9 ani i-a petrecut ca medic dermatolog în ambulatorul de specialitate al Spitalului de Copii Brașov, perioadă în care a devenit medic primar dermatovenerolog.